Salutare, prieteni! Bine ați revenit pe canalul Matematica cu Dodu. Astăzi o să vă explic problemele care se rezolvă cu ajutorul ecuațiilor și sistemelor de ecuații. Totul se bazează la aceste probleme pe logică. De ce pe logică? Pentru că degeaba știi să rezolvi un sistem de ecuații sau o ecuație dacă ecuația nu este scrisă corect conform textului problemei. Și atunci o să mă bazez la început pe înțelegerea logică a problemelor și ulterior pe rezolvarea unei simple ecuații. Ce e logica? Păi logica a apărut acum mai bine de 2300 și ceva de ani, când Aristotel, un filozof grec, grecii aveau timp, stăteau boiem frumos, un vinișor și filozofau. S-a gândit el că trebuie să existe și logică în tot ce înseamnă omenire. Și el a venit cu ideea de logică. Logica se bazează pe adevărat sau fals. În toate problemele noastre, de fapt, în matematică, se bazează totul pe adevărat sau fals. Asta a dus la ideea de calculatoare, de AI, inteligență artificială, de multe alte lucruri. În viața de zi cu zi, în momentul în care o să creșteți și o să uitați poate formulele matematice pe care le-ați învățat sau teoremele din geometrie, din matematică o să vă rămână această gândire analitică, această logică, care o să vă ajute să luați deciziile corecte și bune în viața de zi cu zi. Haideți să începem cu câteva exemple de probleme care se rezolvă cu ajutorul ecuațiilor sau sistemelor de ecuații. Prima problemă. Clasica problemă cu blocuri în care sunt apartamente și camere. Și într-un bloc sunt 30 de apartamente. Apartamentele sunt cu 2 camere și apartamente cu 3 camere. În acel bloc sunt 72 de camere. Care este ideea? La orice problemă de genul ăsta, trebuie să descoperiți, după ce citiți textul, care sunt sau care este necunoscuta sau necunoscutele. Și să vi le notați clar. Dacă am probleme cu mere, una e să număr merele și alta e să număr kilogramele de mere. Ok? Hai să vedem. Și o să notăm apartamentele cu 2 camere și apartamentele cu 3 camere. Am notat A plus B, 30. În bloc sunt 72 de camere. Cum sunt făcute cele 72 de camere? Din numărul de apartamente cu 2 camere ori 2, pentru că vom găsi 2 ori A, numărul de camere aferente celor apartamentele celor cu 2 camere, și 3 ori B, numărul de camere aferente apartamentelor cu 3 camere. Și o să scriem în continuare 2 ori A plus 3 ori B egal cu 72. Și în acest moment avem ecuațiile scrise corect. Hai să vedem ce ne întreabă efectiv. Se poate ca numărul de apartamente de 3 camere să fie egal cu numărul de apartamente cu 2 camere? Aici, iarăși, logica. Păi, dacă A este egal cu B, rezultă, și împreună am 30 de camere, rezultă că A trebuie să fie egal cu cine? Cu 15 și B trebuie să fie egal cu 15. A plus B 30, A egal cu B. Ce avem de făcut? Avem de înlocuit în acest sistem de 2 ecuații cu 2 necunoscute soluțiile care ni se propun, că A egal cu 15, B egal cu 15. Și înlocuim în a doua ecuație, pentru că pe prima am folosit-o ca să ne dea A egal cu 15 și B egal cu 15. Nu putem să o folosim tot în prima de unde am găsit valorile. Și atunci 2 ori 15 plus 3 ori 15, facem calculul să vedem cât ne dă. 2 ori 15, 30 plus 45 egal cu 75 de camere. Deci ne-ar da 75 de camere. Ceea ce nu este adevărat, ce spuneam de logică. Deci este fals, că este diferit de 72. Deci răspundem nu se poate.
Și acum trecem la subpunctul B. Aflați câte apartamente cu 2 camere sunt în bloc. Plecăm de la sistemul de 2 ecuații cu 2 necunoscute. Aici avem cele 2 metode de la rezolvarea sistemelor de ecuații, metoda reducerii și metoda substituției. Pentru că ne întreabă numărul de apartamente cu 2 camere, adică AU, eu aș merge pe metoda reducerii și aș reduce B-ul, adică numărul de apartamente cu 3 camere. Și aș înmulți aici cu 3. De unde? Dacă și numai dacă. Mergem în continuare și o să fie 3A plus 3B egal cu 9, 10. Și rescriem a doua ecuație de desubt. Tragem linia de desubt și facem o scădere dintre cele 2 ecuații. Ne bazăm pe ideea următoare. Dacă A egal cu B și M egal cu N, putem să scriem că A plus sau minus M întotdeauna va fi egal cu B plus sau minus N. Facem pe verticală operația de scădere, care am notat-o aici, în dreapta. 3A minus 2A ne dă A. 3B minus 3B s-a redus, deci am folosit metoda reducerii, egal cu cine? Cu 90 minus 72, tocmai 18. Deci am aflat că numărul de apartamente cu 2 camere este egal cu 18. Vă recomand să faceți și verificarea pentru a fi sigur că nu ați greșit vreun semn sau chiar o idee logică care v-a scăpat. Și cum facem verificare? Păi 2 ori 18 plus, cât e B-ul? Păi B-ul este 12, că 30 minus 18 egal cu 12. Deci 3 ori 12 egal cu cine? Cu 36, 2 ori 18, plus 36 egal cu 72. Ce sunt astea? Camere. Simplu. Să mai trecem la încă un model de exerciții. Și să facem și probleme care seamănă foarte mult cu cele cu apartamente și camere, dar cu animale. Animale cu 2 picioare și animale cu 4 picioare. Nu pot să facă probleme cu 2 picioare și cu 3 picioare, pentru că nu prea avem animale cu 3 picioare și atunci au conceput problemele cu apartamente cu 2 camere și 3 camere. Se rezolvă fix pe același principiu. Și anume, în curtea lui Gigel sunt gâște și capre. Clar că gâsca are un cap, 2 picioare. Capra, un cap, 4 picioare. Gigel numărul 38 de capete și 102 picioare. 2 picioare la fiecare gâscă, 4 picioare la fiecare capră. Ce putem să scriem? Păi, scriem din fiecare propoziție pe care ne-a dat-o în text să scriem o relație matematică. Asta este logica de bază. Deci, 38 de capete. Notăm cu G de la gâscă numărul de gâște și cu C de la capră numărul de capre. Deci eu vă recomand să nu notați cu X și Y, pentru că pe parcurs s-ar putea să uitați exact cu cine ați notat X-ul, dacă e gâsca sau e capra, Y-ul dacă e capra sau e gâsca. Așa dacă ați notat cu G și C, e clar că nu le mai înțeles, încurcați. Și atunci ce rezultă? Că G plus C egal cu 38. Alea-s capetele. 2 ori G, 2 picioare pentru fiecare gâscă, plus 4 ori C, 4 picioare pentru fiecare capră, ne dă 102. Și am realizat un sistem. 2 ecuații, 2 necunoscute. Să citim prima întrebare. Se poate ca numărul de gâște să fie de 3 ori mai mare decât numărul de capre? Adică, se poate ca G să fie egal cu 3C? Păi hai să înlocuim. Înlocuim prima ecuație. Dacă ne dă adevărată, verificăm și a doua ecuație.
Dacă prima ecuație nu ne dă că este adevărată, nu mai mergem mai departe. De unde ce rezultă? Păi înlocuim pe G de aici, cu ăsta de aici, cu cine? Cu 3 C. Deci o să fie 3C plus C, trebuie să ne dea 38. Adică o să rezulte că 4C să fie egal cu 38. Cum? 38 nu este divizibil cu 4, nu se poate ca numărul de gâște să fie de 3 ori mai mare decât numărul de capre. Trecem la subpunctul B. Câte capre, câte gâște are Gigel în curte? Păi ce avem de făcut? Avem de rezolvat sistemul de ecuații. Tot metoda reducerii vă recomand. Înmulțim aici cu 2. Aflăm numărul de capre, pentru că o să reducem gâștele. 2 gâște în prima ecuație, 2G, în a doua ecuație 2G, facem o diferență, o scădere și o să ne dea o ecuație doar în C. Deci am înmulțit prima ecuație cu 2 și atunci 2 ori G, 2G, plus 2 ori C, 2C, egal cu 38 ori 2, 76. Și rescriem a doua ecuație, 2G plus 4C egal cu 102. Tragem linie și le scădem. Eu aș scădea-o pe prima din a doua și atunci de aici nu mai rămâne nimic. 2G minus 2G. Nimic. 4C minus 2C. Deci fac scăderea așa din asta. Scad 2C. Ce ne rămâne? 4C minus 2C. 2C. Egal cu 102 minus 76. Ne dă un 6 aici. Ne-am împrumutat, facem frumos și ne dă 26. De unde rezultă că este egal cu 13. Deci sunt 13 capre. Gâște câte sunt? Păi sunt până când facem 38 de animale. Adică o să rezolvăm gâsca egal cu 38 minus numărul de capre. De unde rezultă G egal cu 38 minus 13 egal cu 25. Deci G egal cu 25. Și avem capre 13, gâște 25. Haideți să facem repede și verificarea. 2 ori 25 plus 4 ori 13 ne dă 102, numărul de picioare. Păi 2 ori 25 este egal deci cu 50 plus 4 ori 13, 52, egal cu 102. Corect, atâtea picioare sunt în curtea lui Gigel. Să trecem și la următorul model. Să trecem și la următorul model de problemă. Ăla cu bănci și cu elevi. Elevi și bănci. Îi așezăm cum îi așezăm. Ideea e simplă. Trebuie să ne gândim întotdeauna la acest tip de probleme cu bănci, elevi sau vaze și flori. La fel, florile înlocuiesc numărul de elevi, e numărul de flori, iar vazele le putem asimila cu numărul de bănci. La fel se rezolvă. Doar logica trebuie să fie aceeași. Și haideți să citim problema. Dacă elevii unei clase se așează câte 3 în fiecare bancă, da, rămân 4 bănci libere și un elev care stă singur într-o băncuță. Dacă elevii s-ar așeza câte 4 în fiecare bancă, atunci ar rămâne 7 bănci libere și 3 elevi care ar sta împreună într-o singură bancă. Care sunt necunoscutele? Ăsta e primul lucru pe care trebuie să-l facem după ce am citit corect și am înțeles problema. Păi o să notăm E, număr elevi,
și cu B numărul de bănci. Bun. Și atunci o să scriem numărul mai mare, adică numărul de elevi, în funcție de câte bănci sunt ocupate, cu câte vrem noi să punem în fiecare bancă. Adică, prima propoziție spune că punem câte 3 elevi în fiecare bancă. Adică punem numărul de elevi va fi egal cu cine? Cu 3 ori și aici, în această paranteză, o să fie numărul de bănci care sunt pline cu câte 3 elevi, nu care sunt ocupate. Că unele sunt ocupate cu câte 3 și mai avem o bancă care este ocupată cu un elev. Dar nu, aia nu putem să o mulțim cu 3 pentru că nu avem 3 elevi în ea. Dar o să o scoatem din câte bănci sunt pline cu câte 3. Deci o să fie numărul de bănci total minus, avem 4 bănci libere și încă o bancă care nu are 4, are doar un singur elev. Deci 4 plus 1, 5. Din numărul total de bănci vom scădea 5. Ce facem cu elevul ăla care stă singur în bancă? O să-l adunăm și pe ăla la sfârșit pentru că face parte din numărul de elevi. Și acum scriem și a doua ecuație. Dacă elevii s-ar așeza câte 4 în bancă, elevii se așezăm câte 4 în bancă, din numărul total de bănci, câte bănci nu sunt ocupate cu câte 4? Păi, 7 bănci plus încă o bancă care nu stau, 4 stau doar câte 3. 7 plus 1, 8 bănci și mai adăugăm cine? Pe cine adăugăm? Îi adăugăm pe ăștia 3 elevi, pentru că aici am adăugat acest elev care stă singur în bancă. Deci o să mai adăugăm pe cei 3. Și în acest mod avem două ecuații cu două necunoscute. Ne întreabă la primul subpunct. În clasă pot fi 12 bănci? Deci B poate fi egal cu 12. Hai să verificăm. Elevii ar trebui să fie câți? 3 ori 12 minus 5 plus 1. De unde ar rezulta că elevii ar fi egal cu cine? 12 minus 5, 7. 3 ori 7, 21 plus 22. Deci ne-a dat 22 de elevi pe care încercăm să vedem dacă înlocuim în a doua ecuație băncile cu 12 și elevii cu 22, ecuația este corectă. Haideți să verificăm. Deci 22 este egal cu 4 pe lângă 12 minus 8 plus 3. Ne punem întrebarea. Păi aș face calculul doar în dreapta. Adică 24. 12 minus 8. 4. 4 ori 4, 16 plus 3. Clar că nu ne dă 12. 22 nu ne dă 2. Clar că 22 nu o să fie egal cu cât ne dă în dreapta. Deci 22 egal cu 4 ori 4 plus 3. 22 că egal cu 16 plus 3. 22 clar că este diferit de 19. Deci este fals. Deci nu se poate să fie 12 bănci în clasă. Bun. Haideți să rezolvăm atunci și subpunctul B. La subpunctul B aflați numărul elevilor din clasă. Eu ce observ? Că am elev egal cu ceva, elev egal cu altceva. Și folosim principiul dacă A egal cu B și A egal cu C, rezultă că B este egal
cu C. Nu fac clasic sistemul de ecuații cu două necunoscute, două ecuații și să le muță. E mai simplu. Deci, o să rezulte din sistemul nostru că 3b minus 15 plus 1 trebuie să fie egal cu 4b minus 4 ori 8, 32 plus 3. De unde rezultă 3b minus 14 trebuie să fie egal cu 4b minus 29. De unde rezultă că b este egal cu 15. Deci ne-au ieșit 15 bănci. Cum facem? Înlocuim în prima ecuație E egal cu, de ce? Să nu uităm că ne-a întrebat numărul de elevi. Dacă ne întreba numărul de bănci, problema era deja rezolvată. Numărul de elevi egal cu 3 ori cine? 15 bănci minus 5 plus 1. Rezultă că elevi egal cu 3 ori 10 plus 1 rezultă că numărul de elevi egal cu 31 și atunci am aflat numărul de elevi din clasă. Să mai trecem și la un alt tip de probleme de logică. Probleme care se rezolvă cu ajutorul ecuațiilor sau sistemelor de ecuații. Eu le numesc probleme care se rezolvă în etape. Și am văzut destul de rar metoda pe care vreau eu să vă arăt. Și anume, metoda în care voi scrie ce se întâmplă și ce rezultă în fiecare etapă. Hai să o citim. Dorel, prietenul lui Gigel cu caprele, cheltuie banii strânși din alocație într-o excursie astfel. 30% pentru cazare. 30% din ce? Din ce și-a strâns el. 40% din banii rămași a plătit cazare. 40% din banii rămași după ce a plătit cazarea îi cheltuie pentru mâncare. 20% din restul rămas cheltuie pentru diverse cadouri. La sfârșitul excursiei îi rămân 336 de leuți. În care din cele 3 zile cheltuie cel mai mult? Ce sumă a avut Dorel strânși din alocație? Hai să vedem cum rezolvăm pe etape. În primul și în primul rând necunoscuta care? Suma de bani pe care și-a strâns-o Dorel din alocație. Deci o să scriem X, suma de bani. În paranteză putem să punem lei. Prima dată ce a făcut? A plătit 30% din cine? Că un procent nu putem decât să-l alocăm unei valori. Nu avem 30% din ceva, din nimic nu înseamnă nimic. Trebuie să alocăm 30% din ceva. Și atunci el a plătit în prima etapă 30% din suma X pentru cazare. Cât egal? Facem o simplificare și o să ne dea 3x pe 10. Asta este suma teoretică, o ecuație, expresie, o formulă, cum vreți să-i spuneți, care reprezintă suma cheltuită pentru cazare în prima etapă. Rezultă restul. De ce ne trebuie restul? Pentru că în a doua etapă ce cheltuie se referă la restul pe care îl mai are. Restul cât este? Păi din X, din suma inițială, scădem cât a cheltuit. 3x pe 10. Îl amplificăm pe x cu 10 ca să avem o fracție cu același numitor și o să ne va da 10x minus 3x, 7x pe 10. Cine e asta? Restul după ce și-a plătit Dorel cazare. În a doua etapă, când cheltuie banii pentru mâncare, cum văd ce s-a întâmplat? Păi voi scrie că plătește 40% din rest, acesta este restul, deci din 7x pe 10, pentru mâncare. Cât reprezintă? Fac niște calcule și o să-mi dea 7 ori 4, 28x pe 100. Pot să fac simplificările care ne dau
dacă simplific cu 2, sau chiar pot să fac o simplificare și mai mare cu 4, dar întâi cu 2, 14x pe 50, mai simplific o dată cu 2 și ne dă 7x pe 25. Ce sunt ăștia? Banii cheltuiți pentru mâncare. Iarăși îi mai rămân niște bani în buzunar. Cum îi calculez? Păi din primul rest, din 7x pe 10, scad cheltuielile din a doua zi. Deci rezultă rest 7x pe 10 minus 7x pe 25. Pe ăsta îl amplific cu 2 și pe ăsta îl amplific cu 5. De unde rezultă? 7 ori 5, 35x minus 14x, totul supra 50, care o să ne dea 21x pe 50. Ce reprezintă acest raport? Restul după a doua zi. Din acest rest mai plătește 20% când a treia etapă plătește 20% din acei bani din restul ăla. 21x pe 50. Pentru diverse cadouri. Fac și aici o simplificare. Simplificăm pe ăsta cu ăsta și ne dă 50 și o să ne dea cât? 21x supra 250. Și acum aflăm iarăși, rezultă restul. Cât e? 21x supra 50, adică restul de cozi înainte, câți bani au rămas, minus câți bani a dat pe cadouri. 21x pe 250. Îl amplific și pe ăsta cu 5 și o să ne dea cât? 5 ori 21, 105x minus 21x supra 250, care e egal cu 84x pe 250. Ce reprezintă asta? Restul după a treia etapă, după ce a terminat el de fapt excursia. Păi după ce a terminat excursia, ce ne spune? Că îi mai rămân 336 de lei. Acel rest, cu cine e egal? Păi egal cu ăsta. De aici, care l-am calculat noi, cu 84x pe 250. Deci, putem să spunem rest în buzunar că este egal cu 336 de lei. Iar acest rest este egal cu ăsta de aici. Dacă aveam întrebarea câți bani a avut el la începutul excursiei, egalam 84x pe 250 cu 336 și imediat ne dădeam seama. Dar pe noi ne mai întreabă în care din cele 3 zile cheltuie cel mai mult. Metoda asta pe care v-am explicat-o îți va permite să observi și să răspunzi imediat la orice fel de întrebare. Păi care sunt cheltuielile pe zile? 3x pe 10, 7x pe 28, 21x pe 205, 10. Și atunci ce avem de făcut? De comparat simplu niște fracții. Cum le comparăm? Păi le aducem pe toate la același numitor. În prima zi 3x pe 10, în a doua zi 7x pe 25 și în a treia zi 21x pe 205, 10. 3x pe 10 este egal cu cine îl amplificăm? Cu 25. Dacă amplificăm cu 25, o să ne dea 75x pe 250. Aici amplificăm cu 10 și o să ne dea 70x pe 250, iar în ultima zi 21x pe 250. De unde rezultă că 75x pe 250 mai mare decât 70x pe 250, care e clar mai mare decât 21x pe 250. Deci a cheltuit în prima zi
a cheltuit cel mai mult. Și acum hai să răspundem și la B. Ce sumă a avut Dorel din alocație? Hai să-l facem pe B aici, că e foarte simplu. Aveam 84x pe 250, restul după ultima zi, care este egal cu 336. De unde va rezulta că x este egal cu 336 ori 250 supra 80. Facem calculele și încercăm 336 împărțit la 84 să vedem dacă nu cumva e chiar 4. 4 ori 4, 16. 4 ori 8, 32 și cu 1, 33. Și uite că ne-a dat, că simplificăm direct și ne dă 4. Egal cu 1000 de lei. Deci suma avută inițial este de 1000 de lei. Această metodă pare mai complicată la început, dar e pe bucățele mici și nu îți face un cârnat mare de expresie, de propoziție matematică în care nu mai știi de unde ai plecat, cum ai ajuns. Îți conferă ca un fel de hartă așa la tot ce s-a întâmplat. Cât a cheltuit, cât i-a rămas, cât a cheltuit, cât i-a rămas. La sfârșit, cât i-a rămas în ultima zi este egal cu bănuții fizic. Fac egalitatea și mi-a ieșit rezultatul. Încercați-o și voi că e imbatabil. Tot o altă problemă în zona asta cu etape, cu biciclistul, cu excursionistul, cu ce vreți voi. Și trecem la următoarea problemă, care se aseamănă foarte mult, tot cu etape, dar avem un biciclist și un traseu. Putem să avem un excursionist sau ce vreți voi, cu trasee. Deci, un biciclist a parcurs un traseu în 4 zile. În prima zi, 1/5 din traseu. În a doua zi a parcurs 1/3 din rest, după prima zi. În a treia zi a parcurge jumate din restul după a doua zi, iar în ultima zi parcurge ultimii 72 de kilometri. În care zi parcurge cel mai puțin din lungimea traseului și care este lungimea traseului? Păi, începem cu notarea necunoscutei. X va fi lungimea. Începem să scriem logic fiecare propoziție, să o transformăm într-o expresie matematică. În prima zi, 1, prima zi, a parcurs 1/5 din cine? Din lungimea traseului. Cât egal asta? X pe 5. Păi rezultă rest cât este? X minus X pe 5. Îl amplific pe ăsta cu 5. 5X minus X egal cu 4X pe 5. Ăla este restul. Deci restul este 4X pe 5. În a doua zi parcurge 1/3 din rest. Restul care este 4X pe 5. Deci va fi egal cu 4X pe 15. De unde rezultă rest? 4X pe 5 minus 4X pe 15. Da? Ca să aflăm restul după a doua zi. Da? De aici am scăzut cât a parcurs. Îl amplificăm pe ăsta cu 3 și o să fie 12x minus 4x pe 15, care o să fie egal cu 8x pe 15. În a treia zi parcurge jumătate din restul după a doua zi. Care e restul după a doua zi? 8x pe 15. Deci parcurge jumătate din 8x pe 15. Simplificăm, rămâne 4. Egal cu cine? Cu 4x pe
15. De unde rezultă că restul va fi egal cu 8x pe 15 minus 4x pe 15, care este egal cu 4x pe 15. În ultima zi, egal cu 72 de kilometri. Ultimii. Deci s-a terminat. Nu mai avem rest după. Ce înseamnă? Restul după a treia zi trebuie să fie egal cu numărul de kilometri rămași. Și atunci hai să răspundem la întrebări în ordine. Prima întrebare. În care zi parcurge cel mai puțin? Comparăm. În prima zi cât a parcurs? X pe 5. Îl avem aici pe toate. În a doua zi cât a parcurs? 4x pe 15. În a treia zi tot 4x pe 15. Și în ultima zi cât a parcurs? Păi tot 4x pe 15, că e restul ăsta, da? Și în a treia zi tot 4x pe 15. Amplificăm pe cine? Prima zi cu cât? Cu 3 și o să ne dea că 3x pe 15 în prima zi e mai mic decât 4x pe 15. Deci, cel mai puțin a parcurs în prima. Să răspundem și la întrebarea, la subpunctul B, la întrebarea a doua. Care este lungimea traseului? 4x pe 15 este egal cu 72 de kilometri, adică x va fi egal cu 72 ori 15 supra 4. 72 împărțit la 4. 1, 4, 3, 2, 8, 4 ori 8, 32. Deci o să ne dea x va fi egal cu, simplificăm, 15 ori 18. 15 ori 18 facem înmulțirea. 5 ori 8, 40. 2, 5, 1, 270 de kilometri. Deci x egal cu 270 de kilometri. Și am aflat și lungimea traseului. Mai facem încă o problemă în aceeași idee. În prima problemă pe care v-am propus asta cu etape, am făcut-o cu procente. În a doua am făcut-o cu fracții. Aici o să le combinăm un pic și o să mai combinăm și o valoare fixă în cadrul etapelor. Și anume, Mihai își propune să rezolve un număr de probleme în 3 zile. 3. În prima zi rezolvă 20% din numărul de probleme, deci avem procent. A doua zi 0, perioadă 3, deci trebuie să știm să transformăm numerele scrise sub formă de fracție periodică în fracție ordinară. Și în ultima zi, cât a rezolvat în prima zi și încă 5 probleme. Deci mai punem ceva în plus. Haideți să le scriem logic. Tot pe etape se rezolvă și asta. Notăm X, numărul de probleme pe care le are de rezolvat Mihăiță, Mișulică. Prima zi. Ce face Mișulică? Păi vă rezolvă 20% din probleme, adică din X. Rest, ce înseamnă? X minus 20x supra 100. Dacă simplific, rămâne X pe 5. Da. Amplific cu 5. 5x minus x este egal cu 4x pe 5. Ăsta este restul de probleme pe care le are de făcut raportate la numărul total, adică la x. În a doua zi, 0, perioadă 3, care e egal cu cine? Din cine? Din 4x pe 5. 0, perioadă 3 e 3 pe 9. Simplificăm 1 pe 3
ori 4x pe 5. Să nu cumva să vă văd că vreți să aduceți la același numitor, că e înmulțire, înmulțim numitori în 3, numărători în 3. Și e egal cu 4x pe 15. De ce vă zic că am mai văzut lucrul ăsta. De unde rest? Cât este? Păi este 4x pe 5 minus 4x pe 15. Îl amplificăm pe primul cu 3, prima fracție, și o să ne dea 12x minus 4x pe 15, care este egal cu 8x pe 15. Și ăsta, restul de probleme pe care le mai are Mihăiță, Mișulică de făcut. În a treia zi, ce face Mihăiță în a treia zi? Rezolvă. Cât a rezolvat în prima zi? Păi în prima zi cât a rezolvat? 20% din X. Și încă 5 probleme. Și termină toate problemele. Păi nu înseamnă că restul ăsta de aici trebuie să fie egal cu cât a rezolvat în ultima zi? Ba da. Acum hai să vedem ce ne întreabă. Este posibil ca Mihai să rezolve în a doua zi 6 probleme? Păi cât a rezolvat Mihăiță în a doua zi? 4x pe 15. Hai să vedem. 4x pe 15, să vedem dacă este egal cu 6. De unde rezultă? Că x egal cu 6 ori 15 supra 4. Simplificăm odată cu 2, aici rămâne 3 și aici rămâne 2. De unde rezultă că x egal cu 45 pe 2? Nu se poate. De ce? Că 45 nu este divizibil cu 2. Și am răspuns foarte ușor la subpunctul A. Subpunctul B, iarăși nu avem de făcut decât de egalat pe cine? 20x pe 100 plus 5 să le egalăm cu 8x pe 15. Restul după a doua zi cu cât ai rezolvat în ultima zi. Simplificăm aici și ne rezultă x pe 5 plus 5 egal cu 8x pe 15. Îl amplificăm și pe x pe 5 cu 3, da? Și îl ducem pe partea cealaltă. Deci o să fie 5 egal cu 8x minus 3x, totul pe 15. De unde rezultă? Cât ne dă aici? 5x pe 15, că este egal cu cine? Cu 5. Simplificăm. Ne rămâne 3. Deci x pe 3 egal cu 5. De unde rezultă că x egal cu 15. Aici Mișulică a avut de rezolvat 15 probleme. Sigur o să mai fac încă un episod pentru că n-am terminat problemele care se rezolvă cu ajutorul logicii, cu ajutorul sistemelor de ecuații sau ecuațiilor. Ați văzut că în prima parte am avut niște sisteme de ecuații, dar în a doua parte, la problemele care se rezolvă prin etape, nu mai avem decât niște ecuații și niște calcule algebrice cu numere. Toate se bazează pe logică. Urmăriți în continuare Matematica cu Dodu. Succes!